Bună tuturor! Eu mă numesc Tudor. Bine ați venit la canalul meu Line Games. Astăzi ne voi juca pe Sprout. Este prima oară de când mă joc pe Sprout, deoarece niciodată nu m-am jucat pe el. Și prietenul meu, dacă l-a câștigat de mult, va avea norocul. Desigur ne vom juca și cu Spike. Desigur că de foarte mult timp în urmă, deja poate de o săptămână și mai mult, mulți au făcut asta, video de asta. Eu voi face acum, deoarece că n-am o posibilitate să mă joc pe Sprout. Să începem de cu Brawl Ball. Am jucat în Brawl Ball, începem Grab Bounty și ăla. Că e cel mai bun și mai bun brawler sunt. La luptă. Trebuie să încerc spre puterea. Bine folosim acum spre puterea. Prima oară pe oră. Am ghinion. Foarte frumos. Mă te așteptai când o să împing mingea. Dar de ce nu s-a pus gardul? Serios. Supercell. Are videouri destul de interesante. Are destul de interesante videouri. Frank, nu sta fecat. Frank. Ești viu. Deci, de cum Brawl Ball 3 minute. Așa. Plus 8. Jucăm mai departe. Dacă vreți, puteți intra în clanul prietenului meu. Ca vedeți cum se cheamă. Nu? Jucăm mai departe. Merge. Deci, principalul să fie ziduri. Dacă sunt ziduri, totul super. Da. GKMZ Sprout. Haideți să m-am văzut. Nu. Vina mea că am avut 5 decese.
Acum se vede că nu plătiți. Deci nu mă trebuie să nimic. Vorbesc așa din ce, deoarece că video acesta se face la jumătate de la 1 noaptea. Nu vom încerca încă o dată, deoarece n-am jucat, n-am câștigat. Mai bine m-am încărcat, că am văzut cam 5%. Nu vreau să te risc. Așa, Barley a fecat. Jesse, Penny, Barley. Avem 3 kids care aruncă peste ziduri. Atât geamă este bun. Vreau să nu avem în mijloc. Deci, Barley. Vedea până atunci. Măcar nici 10 n-am. Eu cred că voi. Am încredere că ați abonat la acest canal. Și nu rugați prietenii, dacă vreți așa de tare, dacă aveți posibilitatea, rugați, vă rog, și prietenii voștri acest canal. Oleu, tara. Ce spune? Jucăm cu Sprout, ori jucăm cu Pat? Nu. Așa multe emoții am când filmez acest video. Nu știu, mi se încălcește limba. Nu știu, da, acum. Nu știu ce să spun acum. Nu am ce de bine. L-aș avea și pe acontul meu 30 de brawler, asta 6 e destul de mare. Vă voi arăta, cred că mâine, că vă facem video, nu? Vă voi arăta mâine. Mai pe zi mă voi strădui să fac undeva pe la vreo 2 video. Dimineața, nu știu, spre seara, pe la ora 5. Parcă e acum. Că eu filmez acum seara. Cu niște biscuiți și un ceai. E că majoritatea fac așa. Așa fac și eu. Și scrieți-mi în comentarii care sunt youtuberii voștri. Comentariile voastre. Nu am să țin cât ce vreau.
Cea mai mare problemă pentru Spike nu-mi place că are foarte puțin HP. 3100. Înțeleg că ești cactus. Adică ai puțin HP. Merg ești cactus. Eu cred că nu voi filma singur. Cred că eu mâine voi începe. Cred că voi începe. Bum. Ceva t-a friz. Se spune că mi se pare mie, cred că eu chiar sunt puțin frizuri chiar. Și mai spuneți, vă rog, în comentarii dacă calitatea videourile sunt bune. Cum se vede. Așa, am câștigat. Și ultimul match. Taman nu mă bucur. Nu mă bucur pe voi că vă juca cu acel problem, dar vă bucura și pe prietenă. Cred că mâine vom jucam big game. Așa, un big game. Un boss fight. Cam destul de ticketuri. Voi arăta. Abia contul meu n-ați observat așa. Nu știu, cam în două. Să-l va fi. Cea mai mare dorință mea, da, cea mai mare dorință mea, vreau să fac foarte tare 100.000 de abonați. Asta e dorința oricui. Nu spun pur și simplu că e dorința mea, dar oricine vrea să aibă așa ceva. Chiar și cea mai simplu persoană care nici nu filmează, chiar și el vrea să facă să aibă așa ceva. Vă rog, nu scrieți. Vă rog, abonați-vă la acesta. Și interesant, contul meu care nicio problemă, intrați pe contul meu și uitați-vă. Îmi deschide un Brawl Box. Deja Big Box n-aveam deschide. Nu-i rău, deloc. Așa. Și cred că la așa notă frumoasă, cred că vom putea să terminăm acest video. Seară bună, la revedere!